Acum, suflați. Wow! La mulți ani, mama! Uite că nu, încă două, că se aprind din nou! Toate trei. Iară se aprind. Of, iarăși se aprind, oare? Sunt la tine că nu dormi seara. Ce cu lumânările astea nu se sting? Foarte bine. Acum. Bravo, acum în sfârșit s-au stins. Aia mică e cu minte, suntem cu toți. Hopa, hopa! Trei copii, super bine. Uite! Toți trei copii aici. Duminică am ieșit prima dată în formulă completă. Iar s-a aprins. Era un pic teamă că... Când am ieșit, joi. Deci eu să... Da, Trebuie stinsă în apă, cred că. o săptămână. Lasă că mă distrează. Iar s-au aprins toate. Da, foarte bine. 3 kg 620